Îți place ideea legată de un venit de ăsta universal? Adică o situație în care guvernele vor plăti către fiecare cetățean o sumă de bani. Evident, o sumă de bani minim, adică care să supraviețuiești. E o idee interesantă, zic eu. Nu e vorba să ne dea cineva bani să stăm acasă, să ne uităm la televizor, să bem bere, că nu o să avem bani de așa ceva. La toată ideea asta este ca să se elimine complet sărăcia. Adică se trage o linie și zice, în țara asta, nivelul de, ca să ieși din sărăcie, să nu te chem că ești sărac, trebuie să ai suma asta de bani. Cu suma asta de bani, tu eventual poți să trăiești la un nivel decent și nu mori de foame. Deci despre asta e vorba. Bineînțeles că nu se schimbă mai nimic în rest, pentru că cei care lucrează în continuare, cei care sunt bogați în continuare, cei care săraci la fel. Deci banii ăștia nu sunt făcuți pentru, să ne înțelegem, nu sunt făcuți pentru cei care nu au bani sau care sunt săraci. Nu, e făcut global. Se gândește să-l facă global pentru toată lumea. Deci absolut toată lumea va primi banii ăștia. În America l-au încercat în Alaska, sau e și acum în picioare, dar nu e așa, adică un minim income care îl primește fiecare cetățean, ci am înțeles că e un fel de împărțire a fondului. Deci acolo să scoate, eu știu, petrol, lemne, ce fac ei acolo în Alaska și din venitul ăla care ei îl obțin, guvernul, o parte din el, ca dividende, cum le numim noi, se duce către populația, către cetățenii statului Alaska. Așa, și am impresia că undeva prin Olanda, cu un grup, într-o anumită zonă, se testează sistemul. Mai e cale lungă până acolo, dar vreau să vorbesc de el, că nu știu ce părere aveți voi de treaba asta. Adică, mie mi se pare cool, ar fi nice. Întrebarea ar fi de unde iei banii. Asta ar fi o întrebare, de unde ia statul banii, că vorba aia, nu-ți bani de drumuri, de poduri, de pensii. Tot ce înseamnă, să zicem, social, e strâns de gât. O altă problemă care o văd eu foarte mare e inflația, că imaginează să vii să dai o știre de asta pe piață, fiecare prestator de servicii, după ce apare știrea asta, primul lucru care se gândește e că de mâine îmi cresc prețurile. De ce își cresc prețurile? Pentru că e o infuzie foarte mare de bani în piață. Și atunci adică eu o văd ca o să fie un șoc, zic eu, pentru că se va devaloriza moneda respectivă. Și un alt lucru, nu știu cum or să mai lucreze oamenii, adică etica la muncă, care există un video strict pe tema asta, etica la servici, ce impact o să aibă în treaba asta. Gândește că vine unul la servici care lucra normal până acum, ai un mic conflict acolo, nu contează din ce cauze și din ce motive, sau el are o mică problemă și nu mai stă de 2 ori să gândească dacă pleacă din firmă, pleacă direct, că el zice, pe oricum plecă și eu și soția, avem de fapt un minim income. Deci noi suntem legați zero de locul ăsta de muncă. Și atunci atitudinea oamenilor la servici cred că se va schimba negativ, nu pozitiv. Cine e deștept, normal, își vede de treabă și are de câștigat. Dar deci asta cred că sunt. O dată, cum anume pot statele respective să țină treaba asta, inflația și atitudinea oamenilor, cum or să se mai comporte ei la locul de muncă. Și în rest, nu știu, dacă întrebi probabil copiii de la liceu sau de la facultate, or să zică pretty cool, adică termin școala și încep să primesc bani, nu mai trebuie să mai mă duc să cer mama și lui tata. Deci cred eu că ei, dacă chiar vor să împingă acest sistem, or să reușească cu generațiile astea, copiii ăștia care, neavând familii, neavând responsabilități, ei nu-și dau seama, nu se gândesc la impact. Și atunci pot foarte ușor să-i acapareze. Exact cum social media s-a împrăștiat, nu de la oameni care atunci de la persoane care atunci aveau 40-50 de ani și munceau dimineața până seara, ci a intrat la copii. Deci de acolo te duci, îi antrenezi, la fel și cu sistemul ăsta. Încep de jos, îi antrenezi, pac, după care intră pe sistem, se aliniază toți. Ce părere ai de treaba asta? Ți se pare normal să se implementeze acest sistem sau nu? Nu normal. Dacă ți se pare cool, că normal, mai e mult până se implementează. Deci o tratăm la nivelul dacă e o idee bună sau o idee proastă. Cam atât în stadiul ăsta. Bun, v-am pupat, o zi bună!